Bună ziua, oare ce tractor e ăsta? Ce an, ce încă n-am descoperit? Am descoperit niște funcționalități. Hand throttle, care se pune la jumate la pornire, scrie în franceză. Opritor. Am testat, funcționează. Aici. Ce-o fi asta? Ce-o fi asta și ce-o fi asta? Epurator gaze de carter și atunci asta e poate același lucru. Până mai descoper, caut pe cineva care știe să-mi spună. Să vedem, pot să fac asta cu o singură mână. Am ciulit un pic, am mai folosit o mână, dar mai ziceți la nimeni. Trebuie să duce cu cap. Ala-i. Mai trebuie un pic de antigel. Ce am mai descoperit? Pompa asta de apă seamănă cu un compresor mecanic Roots. Sigur e pompă de apă. Uite, că nu-i sigur, uite, e pompă de aer. De fapt, e un compresor mecanic tip Roots. Primul lucru pe care l-am descoperit a fost robinetul de golirea blocului pe timp de iarnă. Am descoperit că astea nu sunt frânele, ci astea. Și atunci astea ce-or fi? Andreea a zis că ăsta e șocul, a avut dreptate. Pare ceva electric, asta încă nu-i sigur. Ce-i sigur e că eu n-am mai simțit așa schimbător frumos de acționat. Așa ceva. Asta va trebui să simțiți, nu se poate descrie. Dar eu voi încerca. Low range, high range. High range, marșalier 4. Ce scrie aici? 6 5 pac. Neutral, low range 2 3. Exercițiul ăsta trebuie făcut așa pe loc, să-ți fie în memoria musculară, să fii atent cu ochii la ce faci, la unde mergi, nu la ce faci, la ce faci. Ești atent cu mintea și simțurile, tactil mai ales asta, schimbătorul. Ăsta e 4 pe mare. Neutral mare, neutral pe mic. 1 mic, 2 mic, 3 mic. Mare, 1 mare,
2 mare, 3 mare, care sunt numerotate 4, 5 și 6 în ordine. Pardon. Am nevoie de cineva care să filmeze mai precis. Astea încă n-am descoperit ce fac. Nu știu nici anul de fabricație. Bună ziua! Accelerație de mână, ținută la jumate la pornire. Punem volanul paralel, cu spița asta paralelă cu, din punctul meu de vedere, din punctul de vedere al camerei, nu-i chiar așa. Și de aici până aici, de aici până aici, sunt cam 120 de grade, ca și atunci trebuie ținută la jumate pentru pornire și apăsat acest n-are destul curent probabil, sau nu ținută frâna, nu, alt test. Da, curentul nu are pedal de ambreiaj, e hydraulic. Asta vreau să aflu, nu e sigur. O carte tehnică sau cineva să vină live să-mi arate. Șase pe mare. Fac 6 pe mare, merge așa, așa, așa. Așa, așa, așa. Așa, 1 la mic. Cea mai lentă treaptă. Următoarea și pe mare 4, 5, 6. Bun. Poate nu pornește în viteză. Fiind hidraulic, pornește în viteză. Mă duc să-i aduc ceva curent. Dacă are cineva curent, să vină să mă ajute. Mai bine. Safety first. Safety first.
mostly failing, ca la cățărat. Astea sunt doar teste în joacă. Cine crede bine, cine nu crede ea în serios. A căzut. De-aia zic că am nevoie de cineva care chiar știe filma. Pornește și viteză că merge încet în față, să nu uitați, asta înseamnă safety, să nu uitați să scoateți din viteză. E scos din viteză, nu poți fi sigur până nu testezi. Pornit cu accelerația redusă total. Scrie aici în franceză că accelerația trebuie ținută la jumate la pornire. Ia uitați-vă și noastră. Timpul de acționare a demarorului 15 secunde. Reșofaj en minut. Odihnă 1 minut. Engage, conectați sau apăsați acceleratorul principal sau la pedală environ la moitié. Învățați cu mine. Eu învăț cu voi. Mettre le démarreur en marché jusqu'à până una alta se mai încărcăm. Bacteria care întotdeauna face pe descărcata. Așa, jumate, ok. Șocul tras. Vezi dacă nu asculți. Zice că accelerația la mijloc.
ce se oprește? Că cel mai probabil n-am urmărit până la capăt metodologia. Astea sunt greșelile pe care oricum le faci și dacă